Cătălina, bună dimineața! Bună dimineața, Ghenadie! Dragi călători ai timpului și exploratori ai necunoscutului, bine ați venit la o sesiune de investigație unde avem ca instrument hipnoza regresivă. Și astăzi vom descoperi împreună tainele uitate ale istoriei. Dacă simțiți că energia voastră are nevoie de un reset profund, să știți că vă putem oferi servicii de purificare energetică și ezoterică personalizate, atât prin sesiuni online, cât și prin fotografie. Astăzi, Cătălina va intra în stare de hipnoză profundă, fără să cunoască subiectul investigației. Eu voi decide unde mergem, iar ea va descoperi totul în timp real. Așadar, relaxați-vă și pregătiți-vă pentru o călătorie transcendentală. Vă urăm o viziune captivantă. Cătălina, dacă ești pregătită, începi să închizi ochii și simți cum tot corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește din cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te adorme și mai profund. Iar vocea mea te ghidează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calmă. 3. Simți cum te desprinzi de orice grijă. 2. Ești aproape, acolo. Și 1. Acum ești complet relaxată și într-o stare perfectă
de hipnoză. Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Cum găsești spațiu hipnotic? Îl percep curat, liber. Mhm. Nu sunt factori care ne-ar putea împiedica să Nu, nu percep. lucrăm. Bine. La 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil. 1, 2, 3. La 3 te conectezi cu toată informația legată de Tartaria. 1, 2, 3. Prima imagine pe care am perceput-o despre această civilizație a fost că era susținută vibrațional la un nivel atât de înalt încât o percepeam ca pe o pernă de aer, ca pe un vid. Adică toată civilizația, mă refer civilizația fizică, ce era construită în fizic, toate edificiile și tot ce exista, parcă nu era conectată efectiv la planul terestru, ci la un plan mult mai înalt. Deci senzația era, deci asta am avut-o, că ea de fapt plutea cumva pe, în spațiu terestru. Aceasta a fost imaginea care mi-a venit când ai pronunțat Tartaria. Mai vizualizezi ceva? Nu, dar am așa când am zis, știi, Mhm. Tartaria, parcă a avut așa o rezonanță altfel. Tartaria. În ce dimensiune era sau în care dimensiuni a fost situată? La 3. 1, 2, 3. Ceea ce percep este că la nivelul de cunoaștere de acum, nu am avea cum să încadrăm corect sau pe deplin științific nivelul la care era. E ceva ce în planul prezent se poate doar intui cumva, dar senzația mea este că noi nu avem încă capacitatea de a pune în acest șablon uh, mental al nostru, ca nivel de conștiință din prezent, ceea ce a existat atunci. Și e ca și cum ei cere unui copil de clasa întâi să îți pună dificultatea unui exercițiu matematic De facultate, la da? nivel de cunoaștere de facultate. Da, ceva de genul ăsta. Deci, Cătălina, la 3 primești informația
ai avut încarnare în acea Tartarie? Unu, doi, trei. Vine să spun că toți am avut, într-un fel sau altul, avem conexiunea cu acea civilizație. La felul cum am rezonat când am spus prima Asta, dată, știi cum a rezonat în da, mine? Da, a asta fost, m-a făcut să te întreb, da, dar eu am avut încarnări în Tartaria. da, îmi vine să-ți spun că da. Bine, pe parcurs vedem dacă ne putem conecta la aspectele noastre. Cătălina, la 3 îți vine informația despre segmentele de pe fâșia timpului unde a fost situată această civilizație. Tartaria. 1, 2, 3. A timpului sau a spațiului fizic, adică A timp localizare geografică? până când a timpului vine și a spațiului. Pentru că în momentul în care ai spus a timpului, am avut percepția că într-un anumit timp pe care noi nu îl percepem din Mhm, aici și acum, ea încă există. De-aia te-am întrebat dacă e mhm, legată și de mhm, spațiu fizic. Am senzația că așa cum au existat toate celelalte civilizații de care suntem conștienți din trecut, așa este și cu Tartaria, deși aici informațiile sunt obturate, ascunse, nu sunt lăsate la vedere, atât de la vedere cum sunt cele legate de Egipt, de Sumer, de Atlantida? așa, deci Atlantida și cu Tartaria, deci Atlantida e un fel între uh, Egipt și Tartaria. E așa ca un fel de um, informație care este mai mult rasă în față, în văzul oamenilor, față de Tartaria. Aici e mai mult mister și mai multă informație care nu se vrea să fie cunoscută Mhm. la momentul de acum, Nu la vrea o să fie scară. cunoscută. Cine nu vrea să cunoaștem? La 3 îți vine informația. 1, 2, 3. Cine blochează? Am perceput că sunt mai multe tipuri de blocaje și e legat de vizualizarea mea precedentă. Este ca și cum există un filtru de informație care blochează, știi, între ceea ce cunoaștem acum și este adus la cunoaștere, dar modificată, ca să vedeam piramidele din Egipt, este un filtru, apoi este Atlantida cu alt filtru și Tartaria cu Mhm, alt filtru. Deci sunt niște filtre progresive. Am senzația că aceste filtre sunt ridicate într-un fel gradual în funcție de creșterea în conștiință
a populației Terei. Mm, filtrele acestea sunt provocate, mă rog, susținute, să zic așa, atât de blocajele care sunt în modul de a înțelege la nivel mental ceea ce a însemnat fiecare civilizație în parte, adevărurile care le ascund și în același timp percep că este și o restricționare din punct de vedere, să spunem așa, fizic, organic, ca și cum ar vrea să fie ținute ascunse, tocmai prin faptul că adevărurile care ar putea fi revelate ar duce la un impact atât de mare în conștiința umană încât ar destabiliza-o. Senzația este că majoritatea persoanelor care trăiesc pe Terra nu sunt pregătite pentru a înțelege mental cunoașterea din aceste civilizații. Și îmi vine iar imaginea aceasta cu piramidele din Egipt și cu acele, cum se cheamă alea unde îngropau de granit, ca niște coșciuge, dar nu-mi vine Mm. acum, uite că nu-mi vine cuvântul, uh, care, deși se spune că sunt, că au o greutate foarte mare de tone, uh, care teoretic și cu tehnologia din zilele noastre ar fi foarte greu de mutat și poziționat în pozițiile în care se găsesc în sarcofage, în poziția în care sunt în prezent, totuși, uh, mintea umană o ia ca atare. Dacă a fost că au avut o tehnologie, se pricepeau, adică nu chiar și acele piramide care se văd uh, cât sunt de mari și se vehiculează tot felul de ipoteze a modului în care ele au fost construite în mod fizic, deci cu forța umană și forța fizică, totuși nu se face cumva un click că poate fi o modalitate de a fi construite și în altă formă sau nu neapărat de oameni. Și aceeași percepție o am și cu Atlantida. Dar aici, persoanele care se conectează la informația Atlantidei, îi văd pe cei care au urmat anumiți pași care au dus la creșterea în conștiință. Și totuși, majoritatea, adică o bună parte din ei, percep Atlantida ca ceva care s-a întâmplat, dar totuși care pare, din punctul nostru de vedere de acum, aproape imposibil pentru a fi existat în realitate. E așa o semi-utopie, să zic. Deci asta percep. Iar ca să trec mai departe la Tartaria, aici percep că se conectează un număr tot mai puțin de persoane, iar informația este
Dacă la Atlantida o percepeam așa ca o utopie, aici parcă este utopie la pătrat. Un fel de și mai mare și mister uh, și un grad de neaccesibilitate mai mare. Deci nu mai știu de unde am plecat și m-ai întrebat. În grăuntile de adevăr, alături de grăuntile de adevăr, este 100 de careva date care nu corespund. Ai vrut să spui, da? Nu știu dacă neapărat nu corespund, ci nu corespund cu gradul nostru de a înțelege lucrurile. Adică noi formulăm ceva de genul energie nelimitată, o organizare uh, care nu este bazată pe o ierarhie legată de forță, de putere, dar nu avem cumva în interiorul nostru convingerea neapărat că așa s-a întâmplat. Cătălina, acest filtru este un filtru în conștiință, la conștiința colectivă de percepere. Da, Uite, este un filtru. la 3 ai în față conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ai în față și acest filtru. 1, 2, 3. Îl vizualizezi. Da. Noi ne-am deconectat de la conștiința colectivă. Mai avem în fața noastră acest filtru de percepere, altartare. Ceea ce percep eu este că este un filtru, uh, deci era filtru conștiinței colective, dar este ca un filtru al, uh, al civilizației. Cumva știi că îți spuneam la început că vedeam Mhm, două și nu știam, adică parcă nu... Percep că este exact ca dar nu e ca un filtru, să zic, dar e din interiorul civilizației către exterior, știi? mhm, Adică mhm. nu e un filtru prin care se filtreze informația, e un filtru care, într-un fel, protejează informația. Bine, Cătălina, la 3 mergem în acea civilizație, în acel timp, când are o dezvoltare foarte avansată. 1, 2, 3, suntem acolo. Da. Ce vizualizezi? Unde este localizată Tartarea pe harta Pământului? Deci o percep undeva pe o, pe o suprafață destul de mare. Ceea ce percep eu e un fel de jumătate de Europa, jumătate de Asia, cum e acum structura Mhm. continentelor. Dar am percepția că atunci era cumva puțin modificat, nu era chiar așa. Uh, Ceea ce percep este că tot ce se întâmpla în momentul acela
Era la un nivel de informație energetică fantastică. Deci, e ca și cum informația în toată cunoașterea ei trecea prin toate structurile și toate persoanele care existau în acele timpuri aveau acces la acea informație în mod instant. Parcă ar fi o combinație dintre telepatie și conexiune între tot și toate, Au o între tot conștiință ce există, colectivă? ca un fel de conștiință colectivă, dar la un nivel de o conștiință colectivă foarte, foarte compactă și foarte densă. În ce dimensiune ne aflăm, Cătălina? Deci informația care îmi vine este că în dimensiunea unde totul este posibil și toate sunt toate. Noi suntem în Deci nu, metafizic, nu? deci nu vine o dimensiune, să zic, a 7, a 9, a 29. Nu. Deci este o dimensiune de unitate Mhm. totală a, a tot ce există. Cătălina, ce hotare are de vest Tartarea? Deci văd undeva, mă duce cu gândul undeva la o treime, a o treime din Rusia, deci dinspre Europa. Mhm. Dar România face și ea parte din Tartaria? O parte din România actuală. Nu percep că tot teritoriul din România actuală făcea parte. De Până fapt, la Carpați? nici România nu era. Era ca un spațiu întreg, știi? Cum Mhm. văd eu aici, Rusia, România, celelalte țări. Dacă ne orientăm după lanțurile muntoase, sunt Carpații care e hotarul Tartariei din partea de vest. Mie îmi vine că până la Carpații Orientali, adică la primul lanț, știi? Mhm, Cum mhm. ar veni spre Rusia. Dar totuși, parcă ar exista cumva, deci nu e foarte bine definit, parcă s-ar mai duce cumva și mai încolo. Dar ca și delimitare mai fixă, asta îmi vine. Cătălina, la 3 observi calendarul. 1, 2, 3. Ce an este? Deci mie îmi vine 5600 înaintea erei noastre, cum Mhm. cunoaștem noi acum.
Suntem undeva la mijlocul. Dar știi că seg- acum când ți-am zis, mi s-a dus și până... Deci eu ziceam 5600 și după aia am perceput că se duce până în minus 12.000, știi? Adică o Începutul perioadă civilizației, mare. minus 12.000, da? Da, Și altă extremă, care asta este? 5600. Parcă ar fi 5600 în modul, timpul în care ea a fost distrusă. Mhm. Cum era organizată societatea? Cum o vezi? Existau clase, caste? Am aceeași percepție de care ți-am mai povestit-o, că totul era foarte, foarte bine organizat pe niște principii foarte bine stabilite, dar ceea ce energia care exista între aceste clase și interacțiunea dintre ele nu era o energie de superioritate sau de constrângere a unor clase superioare față de unele clase, să zic, mai joase. Ceea ce percep eu este un fel de armonie și libertate pe baza unor principii de autoritate care nu era cumva restrictivă. Adică nu era un nivel de conștiință individuală care făcea ca fiecare individ în parte să, să fie conectat la familia lui, la grupul lui, la orașul lui, într-o manieră foarte organică, așa, știi? Adică fiecare știa locul pe care îl are, știa ce are de făcut, ce atribuțiuni are, ce libertăți are și nu simt că existau conflicte legate de ceea ce noi acum îi spunem orgoliu sau ceva de genul ăsta. Deci Pe- organizarea o văd Mhm. foarte bine așezată, dar nu este o organizare, cum o știm noi în zilele noastre, bazate pe putere, pe legii de-astea cu pedepse, parcă nici nu ar fi fost nevoie, că fiecare știa ce are de făcut și respecta ceea ce avea de făcut. Cătălina, observă o persoană la 3, 1, 2, 3, care chakre sunt active. Văd foarte activă chakra rădăcină. Mhm. Dar știi ce e interesant? Că, deci asta am văzut-o prima dată. Dar apoi sistemul de chakre, cum îl cunoaștem noi acum, parcă nu mi este foarte bine conturat în persoană. Nu este, să zic, toate cele 7 chakre principale
cum le știm noi, activate sau nu, vedeam foarte activă această ceacră rădăcină, iar de la ea, tot sistemul de ceacre pe care îl văd ca un flux continuu de, de energie, era activ. Și de la chakra rădăcină, știi, e ca o, Ramificație. nu, ca o tornadă de energie, da, care se devine așa mai largă în dreptul chakrei 3-4, cum o știm noi, și apoi se continuă și se restrânge spre chakra 7 și mai sus. Deci, sistemul de chakre cum îl cunoaștem noi, adică 1 și 7, sunt ca niște puncte terminus, iar între ele este un flux continuu de energie ca o... Deci, eu văd ca pe un cocon, știi? Ca pe un cocon, cam așa îl văd. Energiile sunt echilibrate. Da. Cătălina, cum arată acești tartarieni? Descrie. Eu îi văd mult mai înalți decât media care este acum în realitatea noastră. Ce înălțime au? 1,90, 2,20, cam așa e media. Îi văd foarte, foarte puternici și foarte sănătoși, adică cu foarte multă vitalitate, cu o energie aproape luminoasă în jurul lor. Ce ADN au? Percep un ADN uman, dar este un ADN pe care are o formă și îl vizualizez ca pe o culoare care nu l-am mai văzut până acum. Este ca și cum ar fi, să zic, pe structura noastră de ADN, cel cu două, Spirale. nu spirale, două uh, fâșii Mhm, și cu catenele alea mhm. dintre ele, dar nu-l văd spiralat. Deci nu-l văd răsucit cum îl știm noi acum. Are o culoare aurie, aurie, dar deci uite că nu vine cum se cheamă alea pe care sunt catenele. Cadoane? Cum se numește? Nu știu, deci nu vine acum. Deci nu le văd continue, este ca și cum ar fi construite din anumite formațiuni sferice, iar informația dintre catene este legată de uh, acele sfere de pe o parte și de pe alta șirurilor alea. Deci nu vine acum nici să mă tai. Uh, deci e un ADN uman, îl văd conectat într-un mod foarte profund la Terra, ca și cum persoana face o parte integrantă din structura Terei, pentru că văd cumva că ADN-ul ăla este conectat efectiv cu Pământul, știi, jos. Uh,
Iar ADN-ul, deci am o senzația că acest ADN era într-o continuă evoluție în timpul vieții, să zicem, unui om. Adică nu trebuia să treacă mai multe generații pentru a se vedea schimbările la nivel de ADN, cum se întâmplă în zilele noastre. Văd că în timpul vieții unei persoane se puteau produce schimbări în structura ADN-ului care erau vizibile chiar din timpul vieții respective. Iar aceste modificări le percep că erau la nivel de percepție, adică la nivel, să zicem, de chakre de aici, de la 5 în sus. Aici percep că acest ADN putea fi cumva modificat în timpul vieții de fiind cumva influențat de toată structura aceasta care exista. Deci gradul de conștiință se putea modifica și evolua în timpul vieții unei persoane, fiind influențat de conștientizarea la nivel de masă. Era Și ca și factorul că era principal de ca și catalizator, da? Pentru exact, era ca și cum s-ar ridica efectiv, știi, ca și vibrație, ca și conștiință, ca un magnet. Caterina, care era durata vieții? Mie îmi vine undeva la 130-150 de ani durata medie, așa cum cunoaștem noi anii de acum, pentru că am senzația că anul acesta pe care îl numim noi, delimităm timpul, nu Mhm. era perceput așa acolo. Ca aspect erau ca și noi, Aspect fizic aproximativ, da. Deci erau mult mai înalți, mult mai puternici, îmi vine să zic. care era culoarea pelei, O văd mai închisă la mai culoare decât închisă. alb. Mhm. Mhm. Cine lua decizii importante în această societate? Percep că era un fel de consiliu Mhm. din mai multe persoane care aveau și o vârstă. Interesant că pe acestea le percep că aveau o vârstă mai mare decât ți-am zis eu, deci erau mult mai în vârstă, ca un fel de sfat al bătrânilor, ceva Mhm. așa mi-apare. Se luau deciziile într-un mod democratic, să zic așa, în sensul că toate aceste persoane care făceau parte aveau ceva de spus și uh, decizia luată era spre binele atât a comunității în general, cât și a fiecărui individ în parte. Adică se urmărea binele
societății, dar în așa fel încât binele individual să nu aibă de suferit. Acest consiliu era bazat pe ce tip de persoane cu o etică mare sau care Deci, era? sunt mult mai în vârstă, sunt foarte înțelepți, au și o experiență de viață, dar și au un grad de conștiință foarte ridicat. Uh, ajung la anumite nivele în care înțeleg că totul este uh, conectat și tot ce are cauză are și efect. Deci înțeleg lumea la un nivel de unitate și foarte conștienți de a percepe orice modificare într-un sens sau altul are în mod obligatoriu o modificare de sens opus. Deci ca și cum ar cunoaște ceea ce numim noi acum legile universale, deci conștienți de aceste legi pe care noi le numim acum legi universale. Dar aici văd totul ca o unitate. Deci ca o unitate. Ce limbă vorbeau? Deci tu m-ai întrebat de limbă, eu am văzut fluxuri la nivel de minte. Telepatie? Da, da. Deci de Cea la mai... de la un anumit nivel, îmi vine să zic, era Mhm, telepatia, adică de la un anumit nivel de cunoaștere. Exista și comunicarea verbală, mhm. dar să zic așa, la un nivel de conștiință puțin mai joasă. Mm, Dar ceea ce percep eu este că cea mai mare parte era legată de comunicarea aceasta mentală. Este ceva asemănător cu o limbă din prezent? Nu cu o limbă din prezent, parcă ar fi un fel de amalgam din mai multe limbi din prezent, dacă pot să o definesc așa. Pentru că nici nu am percepția că era o, o limbă care transmitea așa cum transmitem noi în prezent. Era o limbă care transmitea la nivel de informație, adică ceva de genul dacă eu îți spun cal și e format din litera C, A și L, știi? Mhm. Limba asta transmitea cumva informația ca un întreg. Nu știu cum să-ți explic. Deci eu văd că se duce informația Gând, directă. emoție, Da, era ca un întreg. stare. Aia îmi vine, da. Mhm. Era mult mai complexă. Era doar una sau erau mai multe? Una, în principal Mhm. una. Aveau și un scris special, simboluri, ieroglife. Da, exact ca și cum îți spuneam, știi, și cu vorbitul.
Era un fel de a pune informația într-o formă de întreg. Mhm, Nu văd litere cum le știm noi mhm. acum, văd un fel de Simboluri, nu? simboluri, dar simboluri am senzația că noi le numim pe fiecare în parte simbol, dar în momentul respectiv acel simbol uh, avea o semnificație anume într-un întreg, adică același simbol în alte configurații de simboluri însemna altceva. E nu ca și cum avem litera A și A înseamnă A. Mhm, Nu. mhm. Simbolul respectiv, în anumite uh, combinații, putea să însemne altceva, să aibă altă conotație, altă... Cum se transmiteau mesajele la distanță? Eu percep că multe erau legate de transmiterea asta mentală. Telepatică. Da, adică nu percep altcumva. Ce tehnologii foloseau? Să începem cu surse de energie. Ce surse de energie foloseau? Deci am vizualizarea a o centrală, să zic, în zilele noastre, cu, dar e o centrală, nu, și ca să zic eu, ca un tranzistor, cred că așa, care este conectat cu energia vibrațională a Pământului. Această energie este captată și se formează un fel de rețea care este conectată, cumva emite în exterior și energia este distribuită printr-un fel de rețea, dar nu văd să fie o rețea fizică. Deci este ca și cum aici ar fi un emițător și în altă parte este un receptor. Adică nu văd să existe un fir cum e la noi, știi? De energie Wi-Fi? electrică. Ca un fel de Wi-Fi, dar e cu energie. Mhm, mhm. Uite că nu-mi venea, deci vedeam doar receptor și transmițător. Uh, dar asta percep că era o captare din, din energia Pământului. Ce frecvență are Pământul în acel moment? Frecvența Schumann, ce valoare are? Eu o văd mult mai mare, o văd undeva la 13, 14. Mai sunt și alte surse de energie? Alte tipuri? Nu văd, am așa cu o vagă, dar nu mi este foarte clar. Pe asta am văzut-o foarte bine
definite, să zic, mai percep un fel de, nu știu cum să ți-l descriu, ca un furnal cu o pâlnie foarte mare la exterior, care uh, captează energia electrostatică. Deci mi așa îmi vine, dar eu habar n-am în Mhm. fizică. Uh, Energia electrostatică din atmosferă, din mediul aerian. O captează în felul acela de pâlnie și prin pâlnia aceea este distribuită și sunt un fel de reacții la nivelul pâlniei și după aceea este stocată undeva ca într-un depozit, ca într-un Un acumulator, da? acumulator, da. Această energie are o careva frecvență? Am senzația că în momentul în care este stocată de acolo, poate fi distribuită în mod diferențiat. E ca și cum ea ar avea o valoare, nu știu, vine 200, dar e un fel de valoare maximă de potențial Mhm, mhm. și de acolo poate fi distribuită prin un fel de sisteme ca de turbine, le văd eu, ca să pot ți le explic cum arată, și transformată la intensitatea de care este nevoie. Transformată, da. Ce fel de transport folosesc? Deci am vizualizarea aia care am avut-o de la început, ca și cum ar pluti pe niște perne de aer, de vid. Parcă ar fi levitație, dar nu e o levitație cum o știm noi. E un fel de tehnologie care folosește acele perne de aer, ca de vid. Principiul magnetismului? Da, poți să spui și așa. Mhm. Au transport terestru, aerian, subteran, maritim. Cel mai mult mie îmi vine ăsta așa, terestru, aerian. Mhm. Ăla tot îmi apare. Um, da, văd și maritim. Și, și submarine, un fel de, dar nu cum le știm noi, ca niște Tun- capsule, Mhm. ca niște capsule care circulă pe sub ape, dar ceea ce percep eu e că e un fel sunt un fel de tuneluri care sunt umplute cu apă, să zic așa, cum ar fi la noi metrou, da? Mhm. Dar nu circulă cu metrou ca și pe șine. Acele tuneluri sunt umplute cu apă, iar prin acele tuneluri se circulă cu aceste Mhm. capsule.
Cum construiau clădirile? Ce unelte foloseau? Ce materiale? Materiale sunt cele clasice, le-am zice noi, adică un Piatra? fel, un fel de piatră care era în unele cazuri legată, să zic așa, cu un fel de substanță care avea în compoziția ei anumite ingrediente care făceau să adere cele două părți într-un mod aproape simbiotic. Mhm, Deci nu-l văd ca cimentul, știi că rămâne mhm, mhm. cimentul când se întărește de sine stătător. Este ca și cum această substanță pătrundea în ce avea de Se legat integrau și două părți. exact, exact, exact așa. Mhm. Tot mi apare chestia asta cu levitația, cu folosirea energiei vibraționale. Um, Pentru a scoate greutatea, da? da, mhm, pentru a mișca, pentru a ridica, pentru a deplasa. Ce era folosit ca sursă de neutralizare a greutății? Sunetul? Uh, Sunetul dar și vibrația. E sunetul ca frecvență, să zic, dar și vibrația. Care este frecvența sunetului? 80 Hz, dar nu e oscilatorie. Este Deci, un spectru, da? De la da, și până la, da? deci prima dată mi-a apărut 80 și după aia am văzut că fluctuează și uh, se modulează în funcție În de funcție de material. necesitate. Da, Îmi dai și o de ma- cifră 300. 80-300, da? Mhm. Mhm. 300-350. Hertz. Da. Mhm. Ce dispozitive aveau neobișnuite? Ce vezi care nu mai întâlnim în ziua de astăzi la noi? Mm, Percep un fel de dispozitiv care am rămas cumva la construcții și Mhm, la mhm. blocurile de piatră. Uh, un dispozitiv într-o formă dreptunghiulară, pătrată, dreptunghiulară, care uh, făcea în așa fel încât în momentul în care se emitea, știi, să se creeze uh, ca un fel de plasă de frecvență care ridica, cum spuneai tu, cumva ca un magnetism, Mhm. greutatea. Um, În locul la o macara, da?
ceva de genul acesta. Percep că aveau niște instrumente le-am numit noi azi chirurgicale, cu care făceau operații, dar le văd cumva tot vibraționale, în sensul că am percepția că în momentul în care erau folosite, deci nu sunt conectate, să zic cum sunt azi, conectate la curent electric, știi? Ca ca un bisturiu care să taie sau uh, un instrument care să cauterizeze. Deci instrumentele astea le văd că ele sunt cumva activate prin conexiunea celui care le folosește. E ca și cum instrumentul Un simbios? devine ceva de genul ăsta, instrumentul devine activ în momentul în care persoana îl folosește prin intenția celui care îl folosește. Foarte interesant. Este ca și cum, să zic așa, instrumentul ar fi o prelungire A mentalului lui, da? a mentalului și a omului care îl Mhm, folosește. mhm. Da. Descrie o clădire, ce formă are, ce dimensiuni. Văd că înălțimea era mai mare decât la clădirile obișnuite din prezent și observ că sunt construite pe niște sisteme care să asigure toate utilitățile și toate sursele de energie cumva necesare, cum ar fi în zilele noastre de astăzi, o, o casă care este construită pe niște principii a se susține singură, ceva de genul acesta. Apeduct, canalizare. Percep un fel de sistem care îmi vine să zic că era tot pe același sistem de reciclare, Mhm. ca și cum totul era reciclat, refolosit. Care sunt formele? Să știi că nu te mai aud. Care sunt formele la clădire? Formele la clădire. Uh, le văd în dreptunghiulare, pătrate dreptunghiulare. Văd niște coloane de susținere, Mhm. acoperișuri, percep și acoperișuri și drepte și înclinate, nu foarte înalte acoperișurile.
Care este modalitatea de conexiune la energia? Au careva antene? Particulare sau este totul centralizat? Nu, este aceeași modalitate de Mhm. emițător-receptor. Antenele sunt un fel de stâlp, de structuri care sunt integrate în construcția clădirilor, fac parte din clădire. Ce oraș era capitala Tartariei și unde este situat? Păi, ce percep eu este că centrul de unde se conducea se, se deplasa, adică nu exista tot timpul în același loc. Și Din ce asta percep. cauză? Din ce cauză? Parcă ar fi o modalitate prin care se asigura un fel de păstrare a întregului spațiu în aceeași vibrație, pentru că în momentul în care se mișca, uh, că se mișcau toate persoanele care făceau parte din acel Consiliu? consiliu, da? Uh, în momentul în care ajungeau în altă locație, acolo se produceau niște schimbări care erau influențate de vibrația acestora. Știi, ca și cum în fiecare locație în care erau, se ridica nivelul de Vibrațional, da? vibrație al locului, da. Să trecem la religie. Ce zei sau ființe divine venerau? Eu am percepția că nu venerau nimic. Singurii care erau motiv de a avea respectul tuturor erau aceste persoane care erau în consiliu. Aveau careva practici sau ritualuri Practicile care, spirituale? să zicem așa, spirituale, erau de a se îngriji pe ei înșiși și a-și crește vibrația interioară. Atâtea practică aveau. Ca și cum și-ar îngriji corpul fizic, energetic, în continuu, în fiecare zi, în fiecare moment. Aveau legături cu alte dimensiuni?
erau conectați cu alte dimensiuni. De fapt, dimensiunea în care erau ei era conectată cu alte dimensiuni. Dar nu așa cum știm noi acum, știi? E cu totul altceva. Ce fel de economie aveau? Foloseau un sistem bancar, sisteme de schimb. Ceea ce percep eu este un fel de, nici nu știu cum să pun în cuvinte, ca un fel de contribuție individuală la contribuția comună. Parcă nu văd niște instituții organizate așa cum sunt în prezent, legate de acumularea de resurse materiale sau bancare, cum le-am spune noi. Deci nu percep acest lucru. Exista comerțul cu alte civilizații. Era interacțiune, da. Ce fel de resurse erau ca schimb? Văd că sunt un fel de minerale de care aveau nevoie. Ce anume? Deci nu știu să spun că nu reușesc să le identific. E ceva ca un metal care, care era folosit, îl văd ca cu o structură foarte interesantă și cu um, o culoare tot la fel foarte schimbătoare, care era folosită în crearea acelor antene, acelor transmițători și receptori. Ce număr de ordine vezi în tabelul Mendeleev? La 3 îți vine cifra 1, 2, 3. 156, dar nu știu dacă există. Mai vezi și alte elemente, alte resurse. Un fel de aur, să zicem, dar nu are chiar structura aurului, dar să zic că aici îmi vine cumva că este apropiat de ce știm noi acum aur, cupru, dar cupru nu-l văd în forma care îl știm noi acum. E un fel de, E un aliaj plumbu. sau Da, este are un fel de altă structură. Deci mi-a venit informația că e cupru, dar nu e forma, nu e structura de acum. monoatomic? Nu, e Mm, altceva. Nu știu să-ți explic. Deci plumbul l-am văzut mhm. și un fel de praf alb. Parcă mi-a venit zinc pe care îl asociez
a fost alb, dar Mhm. parcă este folosit, deci le văd că cumva sunt toate legate de modalitatea de folosire la acești receptori și transmițători, deci tot ce ți-am spus. Mhm. Mhm. Existau școli, biblioteci. Mm, Aș putea să le numesc școli, dar sunt un pic altfel de instituții, în sensul că se preda uh, informație, dar nu în modalitatea în care Noi o facem cunoaștem. noi Mhm. astăzi. Era altceva, adică era o modalitate prin care se căuta să se dezvolte aptitudinile uh, predominante, native ale persoanelor pentru a și le folosi la capacitatea Maximul, da? maximă, da. Erau și școli secrete, Adică, ceva de ordin ocult, ceva de cunoștință mai... nu. Mhm. Ceea ce percep eu este că persoanele care aveau o conștiință mai ridicată, ele erau cumva observate și aduse în, în mediul acesta în apropierea Consiliului care Mhm. conducea pentru a căpăta experiență prin observare, dar nu am senzația că li se preda efectiv ce și cum să facă. Erau prezente și învățau prin observarea celor mai înțelepți și era un fel de aproape de autoeducație, dar aveau niște capacități mai dezvoltate de a înțelege. Cine erau considerați înțelepții societății? Deci erau persoanele astea care aveau un grad de conștiință din start mai ridicat și se diferențiau net de ceilalți. Iar sistemul în care se trăia aveau cumva ideea aceasta că persoana respectivă, copilul respectiv este mai deosebit și urma traseul ăsta de a ajunge uh, mai aproape de persoane care aveau un grad de conștiință mai ridicat. Era institutul familiei, Mai degrabă al comunității. Adică familia nu era atât de bine structurată în sensul de soț, soție și copii, ci toți făceau parte dintr-o comunitate în care existau perechi, să le numim așa, iar copiii erau crescuți uh, în comunitate. Bine cunoșteau cumva părinții,
dar nu erau, creșterea lor nu era responsabilitatea strictă a părinților, Doar a ci părinților, da? creșteau în comunitate, da. Dar relațiile dintre perechi erau de lungă durată. Deci n-aș putea să zic că este vreo regulă. Simt că totul era uh, relațional, se întâmpla uh, pe nivel de armonizare a energiilor partenerilor. Mhm. Re- Adică în momentul, Rezonanță. da, în momentul în care se întâmpla ceva și devenea cumva disonant, deci se căuta cumva să se găsească partenerul cu care să fie tot timpul în armonie. Mhm. Cum erau gestionate resursele naturale? Ceea ce percep eu este că nu exista noțiunea de proprietate individuală așa cum o știm Mhm. noi. Era, aveai cumva sau aveau cumva anumite proprietăți, bunuri, dar care puteau fi înstrăinate, cedate celorlalți foarte ușor, precum și puteau fi primite astfel de proprietăți sau bunuri foarte ușor. Deci nu simt că era sentimentul ăsta de al meu și doar al meu, ci, Egoist, da? ci mai degrabă al meu, dar în folosul tuturor celor cu care veneam în contact sau care aveau nevoie. Și era nu doar dintr-o anumită perspectivă a unui om, ci era din toate părțile, știi? Și era un fel de ce îmi vine iar, comunitate, comuniune, care erau altfel de vibrații. Astăzi ne-ar fi foarte dificil să înțelegem acest lucru, pentru că nu erau așa, nu simt atașamente materiale și individualismul care este acum. Aveau careva cunoștințe despre schimbările climaterice? Ce simt eu este că ei erau foarte conectați cu tot ceea ce se întâmplă. Mm, Puteau controla clima? Nu, nu. Adică nu văd anumite intruziuni din astea în a schimba clima. Dar erau careva dereglări a climei? Nu percep. Cel puțin nu am senzația că ei percepeau ca o dereglare. Mhm. Era o schimbare care era firească, adică Aveau acele 4 anotimpuri pe care le avem și noi astăzi?
erau diferențiate, să zic, ciclurile naturii, dar nu percep că era așa de bine delimitată această structură. Mhm. Trecerea era mult mai lină dintr-un anotimp în altul, să zic așa. Ce se alimentau? Deci ceea ce percep eu este mai degrabă o hrană vegetală, organică, um, iar partea animală era doar de produse care proveneau de la animale. Nu am senzația că sacrificau animalele să le mănânce. Foloseau lactatele, Da, ouăle de da, păsări, da. carnea, Nu, aici nu nu, percep. peștele. În anumite situații, adică Mhm. nu ca și cum ar fi ceva uzual, sau în anumite locații. Aveau și forțe militare. Nu știu, n-am senzația că aveau forțe militare. Poate niște forțe de ordine, dar e mult spus. Un fel de supraveghetori, dar nici măcar atât. Pentru că ceea ce simt eu este că era foarte multă înțelegere și Nu erau uh, situații de conflicte, da? nu prea erau, da. Aveau careva aliați sau inamici. Din alte state, din alte... Percep că erau anumite comunități care priveau cumva din exterior, le văd eu, la acea civilizație, uh, ca și cum ceea ce trăiau ei era de neînțeles. Adică ceea ce observ eu sunt niște civilizații care nu aveau acces la, la informația și la gradul de cunoaștere al Tartariei. Știi, se uitau cumva din exterior fără să înțeleagă de ce funcționează, cum funcționează, cum se reușește. Hotarele erau protejate, Nu văd o protecție fizică, dar energetică. energetică, da. Ce evenimente a declanșat prăbușirea Tartariei?
Cine a distrus-o? Cataclism, război, manipulare, ce a fost? Încerc să-ți redau în cuvinte ceea ce observ. Mhm, E, e un fel de modificare în structura internă a Pământului. Deci o schimbare a vibrației Pământului care a făcut să curcircuiteze cumva tot sistemul de alimentare electric, știi, de mhm, care îți mhm, povestisem. mhm, Asta am vizualizarea că pe sistemul central care asigura cantitatea de energie necesară, s-a întâmplat un fel de distorsiune care a determinat ceea ce percep eu este ca și cum ar fi fost uh, rasă în scoarța terestră, adică s-a întâmplat o modificare fizică care a determinat uh, perturbații la nivel de, de suprafață terestră. mhm. Dar Mișc, punctul mhm. ăsta declanșator, ăsta l-am observat. Mișcările tectonice A determinat, deci mhm. modificarea asta care am văzut-o a determinat modificări tectonice. S-a schimbat cumva frecvențional niște valori. Păi asta percepeam că a fost determinată de niște schimbări uh, de frecvență a Pământului care au interacționat cu acest sistem de alimentare Aceste electrică. schimbări a Pământului, ele au fost declanșate de careva uh, procese din afară sau sunt niște procese interne de... Eu nu percep o intervenție din afară. Mhm, Percep că a fost ceva natural, mhm. ca un fel de aproape de autodistrugere. Au folosit careva energii de ordinul celei atomice. Am putea spune și așa, dar nu e atomică, e un fel de reacție care a dus la contracarare, știi, că asta atomică e în exterior. Pe Mhm, asta pe care o percep eu este din interior, ca și cum, știi, cum, ca și cum ar fi un balon umplut cu apă. În momentul în care îi dai drumul la gura balonului, apa se scurge și totul se contractă. mhm, Deci cam mhm. asta e imaginea O pe care o am. implozie, da? O implozie, da, cam așa era. S-au refugiat supraviețuitorii undeva? Deci am senzația că în mare parte a fost distrusă cu tot cu persoane. Au existat un fel de supraviețuitori care
au trăit apoi retrași în niște comunități foarte mici, adică s-au regrupat Mhm, cumva, mhm. dar faptul că ei aveau nivelul acesta de conștiință ridicat și ieșind din structura aceea foarte înalt vibrațională, viața lor a fost foarte grea pentru a se integra într-o structură mult mai densă Mhm, mhm. și cu foarte multe provocări de natură, să zic așa, de supraviețuire. Că ce percep eu este că interacțiunea cu alte persoane care nu erau ca ei a fost foarte dificilă. Putem vorbi despre o scădere dimensională. În, nu neapărat, dar o modalitate prin care au trebuit să se adapteze cumva la a trăi într-o frecvență mai redusă. Ce moștenire a rămas la această civilizație în ziua de astăzi? Ceea ce percep eu este la nivel de informație. Deci nu percep la momentul de acum că este descoperit la nivel fizic uh, ceva ce să fie semnificativ și care să poată fi dat ca informație populației din ziua de astăzi. Am percepția unor locuri care au fost descoperite, care fac parte, au în ele, înglobează acea energie și totuși, în momentul în care s-a identificat că ar fi părți din această civilizație, s-au clasificat cumva și sigilat ca fiind secrete. Este o legătură dintre Bucegi și Tartarea? Mie nu-mi vine eu că este o Mhm. legătură directă. Ce simboluri tartare supraviețuiesc astăzi? Deci percep că nu percep simboluri fizice. Ceea ce percep eu este un fel de
simbolism ca o bulă de informație care poate fi accesată de anumite persoane care au capacitatea de a descifra acele informații. Deci totul îmi pare că este legat de, de frecvența persoanei cu care ar putea lua contact cu anumite simboluri. Mhm. Pentru că eu, chiar dacă ar lua contact cu niște simboluri care sunt fizice, ele nu pot fi simțite, să zic așa, decât la nivel de informație vibrațională, că nu poți să le descifrezi cu mintea Mhm. analitică, logică. Cătălina, unde se află aceste capsule? Percep că sunt în mai multe zone. Percep că sunt și pe teritoriul României, Unde anume? deci pe undeva pe unde ți spuneam eu, uh, în zona de munte, de Carpați orientali, știi, prin zona Mhm. aceea, cred că e Buzău acolo, mm, dar și mai sus. Sunt anumite zone care au o frecvență uh, diferită de frecvența normală, iar persoanele care sunt senzoriale le percep, ceea ce mi se pare că e foarte uh, deosebit în acele zone este că aceste persoane se pot conecta intuitiv la informația care este în câmpul vibrațional, pentru că această conectare se poate face trecând prin zona respectivă, deci nu simt că este ceva gen peșteră, templu sau, mă Mhm. rog, Mhm. ce-o fi. Deci este doar că intră în acea zonă și Bine, au acele percepții. Cătălina, la 3 mergem într-acolo. 1, 2, 3. Accesăm aceste capsule. Corespunde frecvențele personale ale noastre acelor frecvențe de percepere. Ceea ce am perceput, am vizualizat în momentul în care mi-ai zis să mergem acolo. Da. Am vizualizat ca un filtru de energetic. Filtrul a cui este? Al nostru? Nu. Este filtrul locului respectiv, frecvența locului respectiv. Mhm.
Nu putem ajunge acolo. Deci am senzația că putem sta în spațiul acela, adică în apropierea spațiului acela, fără a intra. Mhm, Deci e ca și cum, știi, ar fi un zid invizibil, știi, mhm, și mhm. mergi pe lângă cumva, pentru că nu poți pătrunde. Cătălina, la 3 ne conectăm de la distanță la această informație. 1, 2, 3. Am accesat-o. Am avut niște vizualizări cu niște coduri și informația care mi-a venit, foarte interesantă, a fost că durerea nu este permisă. Deșifrează. Din ce cauză? Atâta vreme cât trăim în niște uh, frecvențe care sunt contradictorii cu esența noastră adevărată, provoacă niște discrepanțe pe care noi le numim durere, durere în fizic, durere în câmpul emoțional, scindări ale câmpului mental. Totul poți descifra la nivel de frecvență informația în momentul în care tu, ca esență care ești, ajungi să vibrezi dincolo de ceea ce este uman, dincolo de corp, de minte, de emoții. Totuși, Cătălina, am accesat aceste informații. Le-am vizualizat că există. Ne putem conecta și la alte informații. Senzația mea este că Că da, informația este, uh, dar de ce am vrea să o facem? Să accesăm ceva ce nu avem puterea de cunoaștere. o vom cunoaște pe parcursul conștientizărilor, mărirea conștientizărilor. O putem accesa. Uh, Am senzația că în momentul în care o să descifrăm ce am zis despre durere, atunci vom accesa nu numai informația Bine, din Tartaria, ci de peste tot. Cătălina, la 3 ne programăm la accesarea tuturor informațiilor posibile pentru noi, cu un impact pozitiv
la momentul când vom fi pregătiți. 1, 2, 3. Cătălina, acum ne deconectăm de la toate și de la tot la ce am fost conectați. Ne ștergem toate urmele și amprentele energetice peste tot și pregătește-te să revii treptat în starea de veche, proaspătă și plină de energie, acolo de unde ai plecat, număr de la 5 la 1, iar tu îi permiți minții să se trezească, clară și concentrată. 5. Simt cum conștiința începe să se lărgească. 4. Corpul tău devine mai ușor, mai prezent. 3. Auzul și senzațiile fizice se intensifică. 2. Gândurile tale sunt limpezi, ca după un somn odihnitor. 1. Deschizi ochii, complet trează, cu o stare internă de calm și de vitalitate, reîncărcată de posibilități. Bine ai venit, Cătălina. Da, a fost interesant. Trebuie să ascult neapărat chestia asta, că nu... Deci nu mi-aduc aminte cum am redat-o, știi? Dar am simțit-o așa cu durerea, cu... și nu știu atât. Oricum, sunt foarte multe informații. Nu cred că este posibil cu o singură investigație să atingem toate aspectele unei civilizații, uh, sper să ne mai punem în plan de a face o sesiune de una sau poate două, nu știu. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii extraordinare. Prin straturile timpului și ale memoriei ascunse, vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprinzătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să duce investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri Cătălinei, al cărui talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă uh, ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați, să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la miseriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. Numai bine! La revedere! Pe curând. Pa, pa!